Semences de France est l'entreprise de semences numéro 1 en France. Elle fait partie du groupe InVivo, qui est une union de coopératives françaises. Et nous travaillons Semences de France sur 3 groupes de produits, fourragères, céréales et hybrides. Et nous avons décidé de faire un partenariat avec Executive en Roumanie en 2018. Am văzut în potențialul Semences de France un lucru neexploatat în România, o marcă proaspătă, plină de inspirație genetică din surse diverse. E ceea ce îmi place mie să fac, să dezvolt business-uri și să le pun pe orbită. Un chiffre, c'est numéro 1 en France. Il y a un deuxième chiffre, c'est 150 millions d'euros de chiffre d'affaires. Troisième chiffre, c'est 150 personnes. InVivo, c'est 6 milliards d'euros de chiffre d'affaires. C'est une union de coopératives qui se développe sur 4 secteurs en France, agricole, marché grand public, aliments pour animaux et vin. La première, c'est qu'on a des produits qui marchent bien en France, dont on pense que certains seront adaptés au marché roumain. Le marché roumain doit être le 2e ou 3e plus grand en Europe. Donc je pense que pour se développer à l'international, c'est logique de venir en Roumanie. Et le 3e, on a trouvé le bon partenaire. Fermierii cred că vor avea acces la niște genetică inedită, în sensul pozitiv al termenului. Vor avea mai multe opțiuni, concurența mai mare este întotdeauna o sursă de progres pentru beneficiar, pentru consumatorul profesionist care este fermierul nostru și cred că nu o să fim în niciun caz a 5-a roată la căruță, ci o opțiune, o săgeată mai ascuțită în tolba lor de inputuri de calitate. L'idée, c'est de démarrer en 2019, donc testing en 2018, on continue à tester en 2019, mais on va peut-être, on espère, commercialiser en 2019. Des soja avec beaucoup plus de potentiel que ce qui existe aujourd'hui, des hybrides de céréales, on espère pouvoir démarrer avec des hybrides de blé, et également des maïs avec des bons niveaux de tolérance aux mycotoxines. Așteptăm primele rezultate la culturile prășitoare, la culturile primăvară și ne pregătim deja să semănăm culturile de toamnă, rapița și grâul și orzul, pentru că realmente ne-am luat ca misiune să facem lucrurile bine, fără stres, fără targeturi, ci în mod organic și peren. Iar în septembrie vom avea o ședință la cel mai înalt nivel în sediul Semences de France în Franța, unde și celelalte cifre de care erai tu curios mai devreme le vom pune în operă și în planul nostru de afaceri pe termen mediu și lung. Oui, on en a parlé tout à l'heure sur l'activité du biocontrôle. Et éventuellement, si les agriculteurs roumains et l'organisation des agriculteurs s'intéressent à la gestion des effluents en eau, il peut y avoir des applications au niveau de notre structure. Et on a également, j'avais oublié de le dire, des assurances pour les agriculteurs.